Dacă copilul dumneavoastră doarme ca un îngeraș, dar în momentul când vă apropiați de el auziți cum scrâșnește din dinți, să știți că nu sunteți singurul în această situație. Scrâșnitul și încleștarea dinților poartă numele de bruxism și este o problemă destul de comună pentru copii. Să aflăm mai multe de la medic. Între 2 și 3 copii din 10 suferă de bruxism, adică scrâșnit din dinți. Și cum suntem un popor plin de mituri, și acest fenomen nu a fost ocolit. Cândva străstrăbunii noștri credeau că helminții ies noaptea și depun ouăle pe dinți și omul inconștient le distruge, le fărâmă cu dinții și se produce acest sunet. Este un mit absolut, la fel ca și faptul că scrâșnitul din dinți ar putea fi o modalitate de calmare a durerii. Durerea întotdeauna este un factor care o să-l trezească din somn. El se va trezi, o să plângă, o să vă dea de știre că se întâmplă ceva rău, că eu am durere. Invers, scrâșnitul de dinți pe parcurs de noapte, acest bruxism, el cauzează durerile la nivelul feței. Există două forme de manifestare a bruxismului, ziua și noaptea, dar se manifestă cel mai des noaptea. Apare mai des la copii care sunt hiperactivi, care sunt stresați, care sunt anxioși și care sunt supraobosiți înainte de somn, care nu respectă regimul zilei. Mușchiul maseter se contractă și copilul începe a scrâșni, a mișca din maxilarul inferior și a scrâșni din dinți. De cele mai multe ori, bruxismul nu aduce daune sănătății, dar se întâmplă să provoace celor mici dureri de cap sau dureri de urechi. Cum la copilul apar dinți permanent, dispare și scrâșnitul. Dar dacă el este într-o stare mai complicată, mai avansată, atunci pot fi abraziați dințișori, chiar și până la rădăcini. Atunci trebuie de efectuat mai des vizitele la medic stomatolog, de aplicat cape de protecție, diferite gutiere și de efectuat tratamente ortodontice, fiindcă deseori poziționarea incorectă a dinților este cauza scrâșnitului dinților. Totuși, de regulă, bruxismul nu este un semn de alarmă. În marea majoritate a cazurilor trece de la sine fără niciun tratament, fără nicio atenție până la 10 ani. La bază nu stau probleme neurologice grave, dar deoarece bruxismul este o dereglare de somn, deci poate să sufere calitatea somnului, independență cât de pronunțat este acest scrâșnit. Cel mai des copiii nu-și dau seama că scrâșnesc din dinți, o simt doar părinții. Specialiștii nu recomandă să treziți copilul din acest motiv.